Salut, mici, bine v-am găsit la al 8-lea episod de Orfanii. Eu sunt Ionuț și astăzi vom face camera cu chesturi. Trebuie să mă dezobișnuiesc să-mi zic cânăză. Au. Bă, ce s-a mai întâmplat între episoade? Mai nimic în afară că mi-a sincronizat Rareș portalul. Firmuți-vă la mine dacă zic el. Am făcut aici niște chesturi, trapdooruri, ce s astea? Bă, nu fi rău. Ia. Și nu o să-mi ajungă, dar mai am chestii din astea. Merg deschise. Merg. Așa. N-a ieșit bă ăsta. Am făcut eu aici ceva mic de tot. Nu e cine știe ce, dar e ok, cât de cât. Hai că aici jos parcă nu trebuie, nu? Sigur că nu vrea nici aici jos. Corect. Am făcut atâtea astea curtele încât s-au dispărut toate. Am făcut și aici încă câteva chesturi. Tot cu... Oh my god. Să arăt așa cât de cât ok, știi, nu... Poate pe parcurs să mai schimb eu ceva, dar cine știe. Asta ce era? Trebuie chest. Sau cine știe cum Dumnezeu cum îi zice. Bă, faza e că n-am mai postat deoarece și pentru că am renovat prin casă. Și puteți să întrebați și pe Raj dacă nu mă credeți pe mine. Chiar se auzea un zgomot enorm de nașpa. Acum fără glumă. Deci nu aveam cum să filmez în orice caz. Vroiam să filmez, se trezea asta cu flexul. Știți sunetul de la flex, vai de viața mea. Și tot, da, tot răciți la fix. Așa. Băi, ia, pe mine mă interesează dacă aș putea să fac ceva ce nu. Extraordinar, bă, bravo, bă, Ionuțe, bă, băi, ești genial. Ce-mi place să le deschid așa sunetul. Bă, mă mai interesează să văd dacă am... ok, trebuie să spart tavanul, băga mi-aș picioare. Băga mi-aș picioarele. Nu putem să fac asta off camera, să nu vă plictisesc. Îmi place să apăs butoane. Se aude un zombie. Hai, sparge-te. Bă, mă gândeam să vă întreb pe voi dacă mai... dacă mai are rost să mai fac o fermă automată de gain. Adică dacă aveți nevoie, ca să știți și voi, îmi puteți scrie în secțiunea de comentarii să fac asta la mine acasă. Sau să nu mai fac deoarece este la spawn o fermă nouă de asta automată și nu... Eu am destul în care nu-i bai, dar pot să-mi fac și la mine, că stau pe lângă casă mai mult decât să mă duc la spawn. Când au nevoie ăștia, pluf, intru în portal, ajung imediat, nu-i bai.
Nu vreau să știu cât de fain o să iasă chestia asta. Sper să iasă fain. Plus că mai am nevoie de niște dovleci, mai pun eu pe aici chestii, cu toate că vine Crăciunul. Adică, wow, cine n-așteaptă vacanța de iarnă? Și nu cred că există nimeni care să nu aștepte vacanța de iarnă. Sau cel puțin vară. Întrebarea la unui coleg de-a meu a fost în prima zi de școală, că doamna profesoară, când luăm vacanță? Cam asta, profesoară, că voi deja vă gândiți la vacanță și la început școală. Și uite că aproape trece un semestru. Ce fain să fii nano. E chiar fain să fii nano, vă recomand să treceți nano cât mai repede. Eu pe acum am trăiesc, nu știu, viața de școlar, chestii, adică e prea funny la liceu. Faci unele ore, unele nu le faci, mai ales că eu am dimineața. Trec așa orele, ca prin văzduh. Trec chiar foarte, foarte repede, nu știu ce. Când eram în opta, aveam ore după amiază. Bă, și mă duceam așa somnoros la școală, deci rupt în gură de somn. Și mai trebuia să mai și învăț o chestie și stăteam la 5, 6, de unde? Că nu mai sunt vremurile. Acum stau până la 12 sau 11 și aia e școală. E prea funny la liceu. E prea funny. Vai de viața mea, ce aici. Adun. Ia zi, facem un stack. Facem, cum să nu faci? What the fuck? Ok, să mă gândesc cum vreau să fac asta. Iar intra Rareș mai înainte și se. Hai, pe dracu. A, bă, pe bune. Nu ies. Uite așa în ciuda lui fac. Oh my god. Ți-l bat pe ăsta. De curând a fost ziua lui și nu mi-a dat tort. Ieri mâncam friptură și ce facem? Facem mie, cred că facem nici. Dar chiar vreau o bucată de tort. Tort chiar vreau. Așa am promis că aduce la toată seria. Ok. Nu știu cât de fain o să iasă chestia asta, dar nu. Toa, ce greu mă mișc. E greu să pui... V-am zis. Cât de repede aș vrea. Ia, mă iau. Aici nu. Ce trebuie să vină mai sus. Ce văstul ăsta, știi? Doamne, ți-es dacă mai stau să mă uit așa. Cum să fac aici? Să pun mai așa? Da. E perfect. Ah, ce repede să duc și chestiile astea.
Noi bai avem destule resurse. Hai că prinde puternic culoare chestia asta. Și mă bucură. M-a omorât Rareș cu 30 și ceva de nivele, dar nu-i bai. Nu e deloc nepolitic, știi? După l-am omorât și eu pe el și... Da. Nu stați liniștiți, nu ne-am certat, cum să ne certăm? Am jucat unul pe altul, după aia am jucat SG. Și ne-am păcat. E o serie nebună, dar sunt oameni de treabă, nu-i bai. Oameni foarte de treabă. Cum sunteți și voi, bă, cum sunteți și voi? Sunteți oameni extraordinari. Mai ales că la primele 2 videoclipuri de pe canal am făcut 100 și ceva de vizuri într-o zi. Și mă bucură enorm. Plus like-uri, plus chestii. Comentarii nu prea sunt, dar... Na, aș prefera și comentariile. Cel puțin eu. Nu știu de alții. Eu prefer să le răspund decât să știu că n-am niciun comentariu și am atâtea vizuri și like-uri. Știi? Aș prefera și comentarii. Totuși îmi merge PC-ul prea bine și nu am mai reinstalat Windows-ul de mult. Și așa. Yes, hai că yes, best town. Yes, a bad town, băi, yes, a bad town. De asta îmi spun așa, să intenționa, nu stați niște. Cu toate că sunt moldovean, ăștia nu-și prea dau seama, au zis că n-am deloc accent sau chestii. Știți? Că moldovenii vorbesc, ce-i faci ei? Chestii. Că așa cred, nu știu. În sfârșit, termin și eu asta. Hai, asta îmi place prea mult. Dacă aș putea să pun aici cum zice, item frame-uri sau Dumnezeu cum zice. Hai să vedem și putem. Spargem la greu. Spargem la greu. Cât de curând îmi ajunge și calculatorul nou, bă. Am noroc de pe chexul ăsta, că altfel ar fi durat enorm. Cred că în partea nu v-am zis că o să fac o fermă automată de ceva. Nu sunt sigur de ce, dar o voi face. Hai să spar și eu random, cum zic ăștia, random. Nu-mi place să zic random. Vai de viața mea, câtă pietră aici. Acum putem merge extrem de repede la spawn. După ce sparg asta, încă o să-mi nevoie de ceva. Pariez că dacă n-am fost eu pe la spawn, sigur nu iau cules, dar nu-i bai. Da, doamne, dacă ai putea sparge și mai repede, dacă aș avea un beacon. Oh my god. Iar o să se spawneze ăștia. Eu zic eu că iar o să se spawneze. Și în sfârșit de weekend, bă. În sfârșit de weekend. Stăm și noi liniștiți după o săptămână grea care a trecut prea repede, zic eu. Încă câteva zi, încă câteva săptămâni și e vacanță. Vacanță de aia mare. Pe dracu mare, ca o săptămână, 2 acolo. Și face și voi bani și primiți cadouri și vine Moș Crăciun, Moș Nicolae. Cine mai vine? Cu o vargă, cu ceva, cărbune. Cărbun vă dau eu de pe Minecraft, noi, băi. Mi se mișcă MC-ul prea bine pe un alt. Cine Dumnezeu să pot aici așa că spart. Știu sigur că noi mai de viață la centuneriche. Dacă avem nevoie de spawn de schelet sau ceva, vedeți la mine. Ok, hai să mergem.
prin Nether și mai departe. Bă, căcatule, m-ai speriat. Dacă mai sunt câțiva pe aici și mai dau unul. Ce căcați, bă. Vai de viața mea, m-am speriat enorm de mult. Nu uitam acum ce Dumnezeu m-a luat foc, ce Dumnezeu. Eu sunt mai retras așa de sat. Bine, sat înseamnă de ăștia. Așa, mai arunca câteva chestii și... Nu. Așa. Am nevoie de cât mai mult din ăștia. Gecolentă, zic ăștia. Bă, ținând cont că am luat și eu vreo 5 stack-uri și... chestii. What the fuck? Nice. N-am fost aici, nu știți nimic, ok? N-am fără nimic. Hai să ne grăbim că lungim prea mult episodul și e rău de tot. E rău. Bine, nu e rău pentru vă, nu, dar nu o să vă uitați la tot episodul și prefer să vă uitați la unul de 15 minute decât să fie de 20-30 și să nu vă uitați nici măcar la început. Eu, ce m-a speriat că rare și nu pot. Uitați-vă, Dumnezeu a făcut XP. Așa se fac. Yes. Hai să vedem cum vreau să fac eu o teaua asta noastră. Nu vreau să fac un lemn negru, că pe urmă ar fi prea mult negru și zici că e pordoliu după. Facem așa. Eu. Nu mai dor pentru ea. Mă grăbesc. Ok, abia acum mi-am dat seama că s-a întrerupt filmarea și vorbeam de unul singur ca spartul. Îmi cer scuze. Chiar îmi cer scuze. Dar Frapsul îmi face figuri. Nu știu, la OBS, dacă știți, este... Am o problemă, nu filmează tot ecranul, filmează doar în stânga, sus sau dreapta. Chiar nu filmează tot ecranul și... Am încercat să filmez clar să fie tot ok, dar nu mi-l acceptă, nu știu, nu merge. Habar nu am de ce. Și chiar aș vrea să știu. Dacă aveți idei și mă puteți ajuta, aveți Skype în descriere. Mișcă-te, aprinde-te, fraiere. Cursă. Iar mi-a scris. Bine că nu eram profesie. Iar, nasule, gâtul tău. Iar faci figuri. Nu, prefaceți-vă că nu știți nimic, ok? Te bată, bă, Rareș, bă, te bat. Gății tăi. Dormi odată, că pierd. Arzi un flăcări pentru mine. Gecolent. Îmi place așa cum vine pe stânga imediat camera cu chest. Nu e să văd aici, e fain. Yes! Hai că le-am potrivit enorm de bine. Nu o să mai am nevoie. Bine, o să mai am nevoie de torțe, da.
Nu mă. Le pun random, poate o să iasă mai fain decât să le așez eu sau... Ce mă nervează? Da, le-am văzut pe alea în chest, dau să în chest, în ăsta al meu. Da, mi-era lene să dau pe el și mai să fac. Uite ce relaxantă e muzica asta din Minecraft. E plictisitoare, dar te relaxează. Forța maxim. O să le pun imediat și alea. Pariez că o să înceapă să se spawneze ăștia, dar nu-i pai. Îmi cer scuze că nu a fost un comentariu extraordinar, dar faza e că eu când mă concentrez să-mi iasă bine, e mai tăcut, să zic așa. Și cu ăștia în conferință când mă întreabă ceva și eu nu sunt atent, încep să-mi țipe, bă! Zic, mă întreabă dacă am murit, dar nu e. Așa, asta o să fie de ajuns, cred. Și asta vedeți cum se spunează. Bă, dar parcă pe slaburi nu se spune. Așa, hai să vedem unde punem. Aș vrea să punem... Nu știu ce. Yes, a ieșit raj, nu ne mai bate nimeni acolo. Hai să pun aici toată chestia asta. Ok. Mi-a trebuit să mă și pe aici undeva. Aici. Aici. Iese unul, iese alt, intră alt, lol. Ciudat e Marius ăsta, dar mi-e place de... No, homo, no gay. Place că e un tip de treabă, știi? Așa, să vedem și ce facem cu... Voi pune ceva item frame-uri. O să fie mult mai faină chestia asta, dar... lăsați-mă... Lăsăm pe episodul viitor. Nu? De ce să ne grăbim acum și să facem episodul mai lung decât trebuie? Bă, în principiu, asta va fi camera cu chesturi, voi mai pune ceva design. Bă, tu știi ceva? Ia mai uite acum. Stai, una, două, ok. Așa. Ia, hai că ne iese ceva afară. Așa. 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 Și aia e... Hai că mai idee. Yes. Yes. Bestial. Arată bestial. E, astea o să le aranjez eu. No.
Știți și voi, doar nu vă sta acum să mut toate chestiile astea on camera, pentru că v-ați plictisi. Bun lume, deci cam acesta a fost al 8-lea episod de Orfanie. Nu uitați să apăsați un like, să lăsați un coment și să dați un share pe la prieteni. Eu am fost Ionuț, pe data viitoare.